De ieri seara, adică n-a fost bătut. Militari au fost. Poftim? Puternici au fost. Da, m-a pus la pământ și eu am încordat și mi s-a ucis piciorul de mână din partea stângă din regiunea șoldului și din spate din regiunea inimii. La poliția astăzi ați fost. Am fost ieri. Dar de ce nu v-ați adresat? Ieri? Ei nu au dat îndreptare la dumneavoastră. Mai cipșorul ăla că vorbiți. Dați-mi voi să vorbiți cu mine. Eu vă fac expertiză, nu domnul vă fac. Am înțeles. Cu dumneavoastră. În cipșor. Cald că v-au zis la etajul 3. Am înțeles. Nu grăiți. Îmi faci expertiza muie sau În ce mâine? cipșor vorbiți? La mine așa e glasul. Sunteți de acord? Păi, ce trimiți la Sunteți de acord să fiți Apoi fotografiați? cine să vedeți? Dumneavoastră sau cu domnul? Vreau sunteți de acord să fiți fotografiați sau nu? Sunt foarte de acord la toate cele numai să-mi treacă durere. Bun. Și dau un judecat să am expertiză medico-legală. Să pot ajunge acasă sănătos. Da. Dați-mi voi să... Am chemat salvare. Nu, nu, buletin.